În spatele chipurilor frumoase și al aspectului îngrijit există oameni cu ajutorul cărora se obține frumusețea, make-up artiștii, hairstyliștii și alții. Astfel de meserii sunt foarte atractive pentru multe tinere care se școlesc din timp ca să ajungă apreciate în domeniul înfrumusețării. Urmez cursul de hairstyling, sunt foarte atrasă de acest domeniu ca orice fată. Mi-aș dori să urmez o meserie în acest domeniu, cu toate că sunt și la facultate. Nu mi ocupă foarte mult timp, mă descurc și cu facultatea. Aici învățăm foarte multe lucruri. La sfârșitul săptămânii am avut un seminar despre vopsea, mi-a plăcut foarte mult. Urmez aceste cursuri din pasiune. De fapt, este o pasiune mai veche de-a mea, dar am zis întâi să termin la facultate și apoi să-mi dezvolt această pasiune. Consider că întotdeauna e bine să faci și lucrurile care îți plac, pentru că dacă faci ceva care nu-ți place, practic nu ești motivat. Și atunci, la aceste cursuri, eu chiar mă simt foarte bine și sunt persoane de la care am foarte multe de învățat aici. Cum în astfel de domenii practica este foarte importantă, există școli care, pe lângă pregătirea teoretică, pun un mare accent pe pregătirea practică. Timp de 6 sau 9 luni, tainele acestor meserii le sunt dezvăluite cursanților de către cei cu experiență. În cadrul cursurilor noastre se face atât teorie cât și practică. Întotdeauna noi aducem traineri atât de talie națională cât și internațională. Fetele beneficiază de o pregătire aparte și aici depinde de ele unde vor să ajungă. În cazul în care urmează un curs de 3 luni, este un curs de inițiere. În 3 luni nu poți să dobândești o meserie. La cursul de 6 luni, cursul de calificare, ai aproape 4 luni și jumătate de practică. După terminarea cursurilor și susținerea examenului, absolvenții pot dovedi că știu aceste meserii nu doar practic, ci și cu diplome care le atestă calificarea.